rămâne puțin în zona asta de muncă, dar cumva cu o întrebare puțin mai abstractă, pentru că mi se pare inevitabil de legat cele două discuții, atât când vorbim despre munci precare, despre dispariții de locuri de muncă, salarizare insuficientă. Eram curios care e poziția ta, care e perspectiva ta asupra dezbaterilor despre Universal Basic Income, despre celebrul UBI, care creează în tot felul de polarizări și de discuții deopotrivă la stânga și la dreapta. Și eram curios unde te plasezi în această dezbatere despre UBI. Când Elon Musk și băieții din Silicon Valley încep să aplaude ceva, mie mi se ciulesc urechile. UBI este un concept care depinde foarte mult, în sine e o idee care poate să pară bună, dar depinde foarte mult de venitul universal garantat. E un venit care ar trebui să fie acordat, poate, nu știu, ar trebui să explicăm un pic. Deci e un venit, o sumă de bani care ar trebui să fie acordată, asta este ideea, care ar trebui să fie acordată oricărei persoane, indiferent că este bogată sau că este săracă, că muncește sau că este șomer, tocmai pentru a atenua și pentru a contracara impactul automatizării. Într-un viitor în care locurile de muncă vor dispărea sau cea mai mare din locurile de muncă, în special necalificate, vor fi din ce în ce mai puține datorită faptului că vor fi făcute de roboți, există această propunere să dăm fiecărui cetățean, deci pe bază de cetățenie, o sumă de bani care să-i acopere necesarul pentru un trai, fiind o opțiune dacă omul vrea sau nu vrea să-și ia un job. Deci, practic, munca va fi opțională. Este o idee care, așa cum spuneam, depinde foarte mult cum o implementăm. Pentru că, de exemplu, sunt foarte mulți pe filiera libertariană, care sunt mari adepți ai venitului universal garantat, susținând în același timp dispariția sistemelor publice de sănătate și de educație. Cu alte cuvinte, dăm fiecare o sumă de bani și fiecare se descurcă pe cont propriu. Este paradisul libertarian în care fiecare e responsabil de propria soartă, să stea toată acești bani, s-a spălat pe mâini și nu mai oferă nimic. Există și versiuni care evident presupun alte sau propuneri care presupun costuri mult mai mari, în care menținem și un sistem de protecție socială și un set de bunuri publice, sănătate, educație și așa mai departe, dar dăm această sumă tuturor cetățenilor. Este o idee care este egală, dar în același timp mi se pare inechitabilă, pentru că mi se pare injust și o risipă de resurse publice să-i dai lui țiriac o sumă de bani pe care mi-o oferi mie și pe care îi oferi cuiva din cucuieții din deal. Deci țiriac efectiv nu are nevoie de acea sumă. E profund inechitabil și o risipă, trebuie să spun, de resurse publice. Este o idee atractivă, recunosc. Adică îmi imaginez cum ar fi într-una din utopii să fim cum era în Grecia antică, în care cetățenii nu trebuie să muncească, eventual e un sistem din acela de tragere la sorți, în care fiecare ne asumăm o funcție și un rol public, o muncă pentru binele cetății și sclavii, respectiv roboții, mașinile, fac munca pentru noi. Sună bine, dar de la o viziune până la implementare, cred că sunt foarte multe false bune idei. Deci sunt mai degrabă sceptică în concluzie. De acord cu scepticismul și cu critica la cel puțin la propunerile care au existat pe piață până acum. Am văzut că zilele trecute Finlanda a retras acel mic proiect de UBI pe care încerca să-l implementeze cu rezultate complet neconcludente. Deci discuția este în continuare pe masă. Eu sunt puțin mai partizan în sensul favorabil acestei idei, pentru că într-o perspectivă marxistă, în momentul în care nu trebuie să mai muncești pentru asigurarea traiului, cumva ieși din capitalism, ceea ce nu poate să fie decât o veste bună. Sigur că și ieșirea asta din capitalism trebuie făcută cu grijă ca să nu dăm ceva și mai rău. Deci rămânem cu discuția deschisă, dar de ce am invocat această idee despre UBI cu toate paradoxurile și contradicțiile sale? Pentru că ea a apărut, așa cum zici, în raport cu ideea asta de automatizare a slujbelor și cu ideea de faptul că tendința este de a plăti din ce în ce mai mult, din ce în ce mai puțin muncitorii, oamenii care muncesc în general, cu sume mici, care prin urmare duc la scăderea profitului capitaliștilor. De aici o criză permanentă, o întreagă discuție probabil pentru altă dată.
dar ea a apărut și ca o idee de a rezolva o altă problemă extrem de stringentă în paralel cu cea de automatizare, și anume problema inegalităților din ce în ce mai mari. Că suntem într-o societate care practic este la apogeul inegalității între cei bogați și cei săraci. Aceasta era una dintre soluțiile de a compensa, într-un fel, discrepanțele uriașe de venituri care există în societate. Și mergând mai departe, te-aș întreba cum vezi această rezolvare sau care ar fi politicile, soluții în raport cu această idee de inegalitate. UBI poate suntem sceptici față de el, dar atunci taxare, naționalizare, socializare, unde vezi? În primul rând, cred că atâta timp cât trăim într-o societate capitalistă, nu putem să eliminăm inegalitatea. Mie mi se pare foarte clar, putem să o reducem, putem să o aducem la cote suportabile, dar cred că este intrinsecă naturii capitalismului, face parte din relația, din ADN-ul capitalist, inegalitatea. Putem însă să o ducem la cote cât de cât suportabile. Iar pentru asta, bun, nu știu dacă UBI este o soluție, pentru că dacă el vine și se acordă deja că este alocat într-o societate care este profund inegalitară, în care 1% dețin cea mai mare parte a resurselor și bunurilor dintr-o societate, nu are cum să egalizeze. Deci, cel mult, cred că ar putea, teoretic, să elimine stigma asociată unui beneficiu social. Pentru că, în momentul de față, așa cum menționam mai devreme, dacă ești beneficiar de venit minim garantat, în momentul de față, un beneficiar de ajutor social poartă acea stigmă. Când ar primi și țiriac și neanelul din Cucuieții din Deal, probabil ar dispare stigma, dar nu ar dispare inegalitatea. Pentru a reduce inegalitatea, cred că se pare că tot ce am încercat până acum nu a dat rezultate foarte grandioase, pentru că atât în România cât și la nivel global, egalitatea este în creștere. Deci, oricum am măsura-o, avem, indiferent că e creștere economică, că e scădere economică, avem o inegalitate care este în creștere începând cu sfârșitul anilor 70. Da, cred că este importantă taxarea, dar trebuie să fim mult mai radicali în felul în care înțelegem această taxare. Nu ne jucăm cu un procent sau două și mai creștem, mai scădem, cotă unică, cotă neunică și așa mai departe. Și cred că trebuie să adresăm, când vorbim de inegalitate, în primul rând inegalitatea dintre muncă și capital. Pentru că, să vă spun cum arată peisajul inegalității în România. Știți ce venit lunar trebuie să ai ca să fii în top 1% cei mai bogați români? Nu foarte mult, 600 de euro pe lună. Asta înseamnă un pic peste salariul mediu pe economie. Cine de aici are peste salariul mediu pe economie, vă anunț că sunteți top 1% cei mai bogați români. Felicitări! Sunt câțiva câștigători. Deci, adevărata inegalitate este undeva foarte sus și este între muncă și capital. Nu este între noi ăștia care muncim, între mine care am un salariu peste salariul mediu și tu care ai un salariu minim sau cel care are un ajutor social de, nu știu, 140 de lei pe lună. Sigur că e o diferență foarte mare, dar e mai puțin mare decât diferența între muncă și capital. Deci cred că trebuie să adresăm această inegalitate. Nu știu, mi se pare o idee bună și nu sunt singura care vorbesc, să resocializăm o parte din veniturile din capital. De exemplu, muncitorii sau lucrătorii să aibă o cotă parte din veniturile companiei, pentru că altfel doar cu salarii mai mari, doar cu taxe un pic mai mari sau un pic mai mici, se pare că nu funcționează foarte bine. De acord. Pentru că ne apropiem de final încet, am zis că încercăm să ținem discuția undeva pe la 35-40 de minute și eventual să avem și timp de 2-3 întrebări. Aș vrea să nu ratez această ocazie a întâlnirii noastre din această seară, să reau o discuție care iar a polarizat cel puțin nu doar spațiul public local, toată lumea are această dilemă și vreau să te întreb și pe tine cum vezi tocmai în raport cu munca și sărăcia, ca să nu ne depărtăm foarte mult de cele două subiecte din această seară. Discuția Uber versus taxi.
Știu că e foarte mare, nu trebuie să puizăm în seara asta, dar vreau măcar ca din perspectiva muncă și sărăcie, care ar fi unghiul de intrat în această dezbatere din perspectiva Se poate intra pe pagina ta de Facebook și discuția în toată amploarea ei. Cred că, hai să ieși, da, ok, Uber și taxi sunt două metafore pentru două tipuri de muncă, două forme de muncă foarte diferite. Pe de o parte, munca salariată, în care există un patron sau un angajator și un angajat. Cealaltă e muncă pe platformă, muncă în care dispare granița dintre timpul liber și timpul de muncă, este din ce în ce mai diluată, pot să muncesc 2 ore, după aia mă duc și fac, nu știu, beau un suc, vin la o dezbatere, mai muncesc după aceea 2 ore, nu mai dispare acel timp de muncă și timp de odihnă, dispare relația cu angajatorul, cine ți este angajator dacă muncești la Uber. Cred că evident că sunt foarte diferite. Sigur că pare atractiv să muncești când vrei, cât vrei și așa mai departe și ar fi și mai atractiv dacă nu ai face din constrângere, pentru că de fapt trebuie să trăiești. Sunt două probleme cu munca de tip Uber la care nu există în momentul de față este apărarea drepturilor colective. De obicei, muncitorii, clasa muncitoare și-au obținut drepturile pe care și le-au obținut de la concedii de odihnă până la concedii de boală și prime de vacanță, organizând colectiv în sindicate și luptând pentru aceste drepturi. Asta era fezabil pentru că așa era organizată munca. Erai într-o unitate de producție, fabrică, uzină, nu știu, corporație, în care era ne regăseam pe aceeași poziție, eu și Florin muncim pentru domnul X, împărțim aceleași probleme, vorbim despre ele, era cât de cât ușor să revendici niște drepturi. Când fiecare lucrează pentru nu se știe cine și angajatorul este o platformă către care tu doar plătești o cotă parte din un comision, cum te organizezi? Ce drepturi poți să revendici? De la cine le revendici? Cum vorbești cu peers, cu egalii tăi? E o problemă de acest tip la care nu există rezolvare. Și a doua este sistemul social, pentru că așa cum este el gândit în majoritatea statelor europene, cele mai multe beneficii sociale, că e drept la, nu știu, ajutor de șomaj, pensie, concediu de boală, sunt legate de locul de muncă. Întrebarea e cum e nevoie de o regândire profundă a sistemelor sociale, a felului în care ele funcționează, cum rămâne de văzut, ca să putem să ajustăm să răspundem și la nevoile acestui tip de muncă. Dacă prefer Uber sau dacă prefer taxi, sincer, eu nu prefer niciuna. Eu nu sunt creștină, dar cred că munca este un blestem, așa cum scrie în Biblie. Îmi pare foarte rău că munca e din ce în ce mai mult un lux și un privilegiu. Nu încurajez lenea și statul degeaba, să ne înțelegem. Sta degeaba să faci ceva totuși, ce vrei tu. Sau ceva care să fie pentru binele tuturor, nu pentru binele, nu știu, unui patron. Deci, dacă mă întreb pe mine, ambele sunt două forme de exploatare, dar ridică probleme acest tip acest nou tip de muncă. Una dintre reformulări ar fi că, practic, avem exploatare de tip nou, să spunem, nu simplificăm foarte mult, exploatare de tip nou versus exploatare de tip tradițional. Problema e că nu poți să preferi neapărat una dintre ele, trebuie cumva să rezolvi problema exploatării muncii ca atare. Și ultima întrebare pe această notă, după aceea deschidem către public. Anul ăsta sunt 200 de ani de la nașterea lui Marx, un moment important. Marx, un autor care a scris mult, principal la preocupare despre muncă și despre cum se creează valoarea în muncă și cum munca creează valoare prin exploatare. Aș întreba cu o întrebare generală pe care o punem tot timpul, poate banală și uzată, dar în continuare mi se pare important de avut un fel de reflexie. Având în vedere discuția de până acum în această seară, deci nu e chiar așa de abstract întrebarea, având în vedere discuția despre sărăcie, discuția despre muncă și mai ales contextul local, care e sigur local, dar într-o anumită măsură pentru că are caracterul său de generalitate, cum vezi de aici încolo toate discuțiile despre rearticularea unei anumite tip de stânga
anumit tip de politici de stânga, noi partide, nu și această dezbatere despre noi partide de stânga în permanență, inclusiv forme de mobilizare politică, forme, ce ziceam și mai devreme, de mobilizare a muncitorilor. Cum vezi acest fundal al contradicției între capital și muncă, al creșterii sărăciei de care aminteai la început, al creșterii inegalităților în permanență și fundalul ăsta capitalist dement în care din ce în ce mai puțin face sens? Cum vezi stânga de aici încolo? Cum ți se pare că va evolua de aici încolo? Asta e o întrebare, iarăși, de teză de doctorat. Știu, mi se pare, o să spun o chestie banală, dar asta e cumva contraintuitiv și paradoxal că în timp ce ne confruntăm cu probleme de stânga sau care s-ar preta foarte bine să fie abordate dinspre stânga, noi de fapt vedem o ascensiune a extremei drepte și a partidelor de dreapta, unui populism de dreapta, ceea ce ne vorbește și despre o anumită slăbiciune a stângii, despre o incapacitate de a răspunde și de a veni cu niște răspunsuri plauzibile la problemele cu care ne confruntăm, dar nu este pentru că nu știm, este și pentru că realitățile se modifică și este mult mai ușor să vii cu un discurs de dreapta în care să spui el este țapul ispășitor, ăla este de vină, decât este pentru noi care trebuie să venim cu o răspunsuri care volens-nolens presupun o abordare sistemică și structurală, o interpretare sistemică și structurală a realității, care este mult mai greu de digerat și de înțeles decât ceva extrem de simplist, cu o poveste cu bine și rău. Deci, cred că ce observăm nu este foarte încurajator. Dacă ne uităm la, nu știu, ce se întâmplă, pe de o parte avem social-democrația clasică care se duce verginos la vale și asta e și o merită. Și în același timp avem noua stângă, ca să spun așa, nu știu dacă ăsta este termenul pozitiv, care nu reușește să se nască. Deci nu e o situație foarte, foarte optimistă, cum nu ai da, dar cred că e o perioadă de tranziție, un moment de cotitură și o să închei într-o notă optimistă, mai devreme sau mai târziu o să reușim să venim și cu o articulare. A început deja, există, nu știu, și există și exemple pozitive, Podemos sau Syriza, dar nu cred că este suficient să apară într-o singură țară, mai ales nu la periferia sistemului. Ar fi cu totul altceva dacă ar apărea un partid de tip Podemos în Germania sau în Statele Unite și alta dacă apare în Grecia și are mâinile legate de Banca Centrală Europeană. Scuze, e o întrebare foarte grea, aș putea să vă... Nu grea, efectiv, se pretează la o discuție foarte lungă. Eu îți mulțumesc foarte mult și cred că, sigur, avem foarte multe de discutat în aceste zone. Sunt, cum spuneam și la început, subiecte foarte importante pentru realitățile locale și nu numai și cred că asta e de-abia început, așa cum mai avem timp să discutăm și despre stânga în viitor, sunt convins despre asta.